Salut! Mai țineți minte că în urmă cu câteva săptămâni de zile am făcut un vlog în care v-am spus că i-am făcut plângere la poliție lui Cătălin Talent, care este un TikToker, da? Creator de conținut pe mai multe platforme online și care acolo a turnat apă fierbinte pe un șobolan, gest cu care eu nu am fost de acord, așadar pentru că am primit foarte multe sesizări de la urmăritorii mei, pentru că n-aveam cum să aflu de acest eveniment altfel, pentru că mi s-a solicitat să iau atitudine, am făcut ce am crezut eu de cuvință și am sesizat organele de poliție din zona de domiciliu a lui Cătălin Talent. Dacă n-ați văzut acel vlog, vă las linkul în descriere. Și în urmă câteva zile am primit răspunsul de la poliție cu măsurile care s-au luat împotriva lui Cătălin Talent și practic ce au constatat polițiștii acolo. Tocmai ți-a reținut poliția permisul de conducere și vrei să știi cum să-l redobândești mai repede? Sau dacă ești obligat să dai examen pentru a nu se majora suspendarea cu 30 de zile? Vrei să știi când și unde se dă testul de redobândire în orice județ din țară, dar și documentele necesare? Vrei să faci chestionare în aceleași condiții ca la poliția rutieră și să citești legislația la zi? Descarcă aplicația Redobândire Permis by Tavi Perțea cu modificările legii din 2022. Acum disponibil atât în magazin Play cât și în App Store. După ce am postat acel vlog, spre surprinderea mea, am primit foarte multe reacții negative. Nu majoritatea au fost negative, dar au fost mai multe decât de obicei pe canalul meu de YouTube și vreau să cred că au fost copii, da, fani în flăcărația lui Cătălin Talent, care au fost orbiți de dragostea față de Cătălin, pentru că îl urmăresc de mult timp și n-au observat periculozitatea și anormalitatea gestului său. Foarte mulți m-ați felicitat pentru gestul meu, unii n-ați fost de acord, așa cum am spus și mai devreme. Cert este că eu cred în continuare că am făcut un lucru bun, pentru că nu este normal să se întâmple așa ceva. În primul rând, Cătălin Talent este un influencer. Că ne convine, că nu ne convine, da? Are mulți urmăritori, postează pe multe rețele de socializare, creează conținut și sunt oameni care îl iau de exemplu. Ca pe orice alt influencer de altfel sau creator de conținut, inclusiv eu încerc să fiu atent la mesajele pe care le transmit, astfel încât să nu fim înțeleși greșit de copii, de șoferi, de adulți, de persoane care primesc informațiile noastre, astfel încât mesajul să nu fie înțeles greșit și să nu se ajungă la tragedii, pentru că tu, persoană care ești urmărită de foarte mulți oameni, poți să creezi impresia că așa este normal, da? Că așa trebuie să ne comportăm cu animalele sau cu semenii noștri. Și ăsta este motivul pentru care legiuitorul a incriminat aceste gesturi, astfel încât să nu ia și alții exemplu, da? Și să nu se creeze un fenomen, da? Anormalitatea să nu devină normală. Așa cum am spus și în vlogul celălalt, bineînțeles că șobolanul, da, este un dăunător și există capcane, există o travă împotriva lui, dar una este să ucizi animalul ăla și alta este să te bucuri când faci acest lucru și cu atât mai mult să te filmezi, da? Să le transmiți și altora ceea ce faci tu și că este bine ceea ce faci tu, dacă este amuzant ceea ce faci tu, da? Lucru care eu nu pot fi de acord și din cauza asta am făcut acea plângere. Bun, acum am primit răspuns oficial de la poliție, pe care o să vi-l citesc și vouă așa, astfel încât să nu divulg informații confidențiale. Poliția spune așa: având în vedere petiția dumneavoastră înregistrată cu numărul din data de, vă comunicăm faptul că persoana reclamată a fost sancționată contravențional conform articolului 26 alineatul 1 litera B, raportat la articolul 6 alineatul 2 litera E din legea 205 din 2004 privind protecția animalelor. Bun, ăsta este răspunsul oficial. Asta înseamnă că petiția mea n-a fost în zadar și că organele de poliție au constatat că Cătălin al nostru a încălcat legea. Deci n-a fost o petiție abuzivă, n-a fost ceva ca să-l tracasez, n-a fost ceva ca să-l împiedic în vreun fel să creeze conținut. Apropo, au fost foarte mulți care
au publicat în mediul online, da, cum că acest Cătălin Talent a fost arestat, s-a făcut perchiziție, a fost luat cu mascații, toate pornind de la plângerea mea. Eu nu știu dacă a fost luat cu mascații sau nu, dacă ce probleme mai are el. Am înțeles tot așa de la urmăritorii mei sau de la urmăritorii comuni, da, că mai are și alte dosare sau are și alte dosare penale, da, unde este cercetat. Aia este totul și totul altceva, dar vă asigur că, mai ales pe baza acestui răspuns, lui nu i s-a întomit dosar penal ca urmare a sesizării mele. În schimb, a fost sancționat contravențional. A primit o amendă. De ce? Haideți să vă citesc mai departe, da? Aceste articole pe care le-a indicat aici poliția spun așa. Și acum haideți să mergem și la textul de lege. Articolul 6, alineatul 2, care spune așa: în sensul prezentei legi, prin cruzime față de animale se înțelege. Și mergem la litera E. Folosirea de animale pentru expoziții, spectacole, publicitate. Realizarea de filme și în scopuri asemănătoare, adică crearea de conținut video pe rețelele de socializare, dacă aceste activități le provoacă suferințe fizice și psihice, afecțiuni sau răniri animalelor, da? Deci, ca urmare a faptului că tu te filmezi, da? Creezi un conținut video, da? Un film, și îl postezi publicului, prin care tu aduci răniri, cum a fost în cazul de față, animalelor, atenție, orice animal. Pentru că această prevedere a fost introdusă în urmă câțiva ani ca să se interzică rănirea animalelor, în special la circ, da? Și la alte spectacole unde erau animale dresate. Și ca să se împiedice folosirea animalelor, s-a introdus acest articol de lege, dar iată că legiuitorul nu s-a referit doar la circ, ci și la orice alt film și orice altă înregistrare video prin care se aduc suferințe fizice și, atenție, și psihice animalelor. Iar amenda prevăzută de lege este la articolul 26 alineatul 1 litera B, iar la alineatul 2 spune că aceste contravenții se sancționează cu amendă de la 3.000 de lei, de la 30 de milioane la 12.000 de lei, adică la 120 de milioane. Poliția n-a precizat dacă i-a dat avertiment sau amendă sau cât a fost stabilit cuantumul amenzii minim sau maxim. Cert este că domnul Cătălin Talent are posibilitatea ca orice alt cetățean să achite această amendă, jumătate din minim, în 15 zile. Așadar, indiferent cât au stabilit polițiștii, da, 3.000, 5.000, 10.000 sau 12.000, el poate să achite 1.500 de lei, 15 milioane, în 15 zile. Așadar, nu i s-a întocmit dosar penal, doar i s-a aplicat o amendă. Acum, că o să plătească această amendă, că o să poată să fie executat silit, că are ceva sau nu pe numele lui, asta nu știu. Cert este că s-au luat măsuri legale și chiar sunt curios să văd ce ziceți voi. Este suficientă această amendă pentru fapta lui Cătălin Talent? Este prea mult? Este prea puțin? Cum considerați voi această sancțiune prevăzută de lege și aplicată, da, lui Cătălin Talent pentru gestul său? Și pentru că am încheiat cu prevederile legale, vreau să mai fac aici o mențiune. Erau foarte mulți susținători de a lui Cătălin Talent care spunea, domnule, că el are o poveste tristă și că a crescut în orfelinat și că a fost abuzat și că din cauza asta el omoară animale și are un comportament de genul ăsta. Eu ce să zic? Îmi pare rău pentru soarta lui, îmi pare rău pentru că a suferit și poate încă mai suferă, dar asta nu justifică comportamentul tău. Dacă ai probleme, caută, da, să te tratezi undeva, încearcă să primești consult de specialitate, încearcă să-ți depășești aceste traume, dar nu înseamnă că nu trebuie să fii sancționat contravențional ca orice alt cetățean de altfel, da? Din țara asta, în primul rând, iar în al doilea rând, nu înseamnă că trebuie lăsat să promoveze acest comportament, că lasă-mă că a fost abuzat și
să se distreze și el, că se distrează cu animalele, da, le face rău animalelor și este amuzant pentru el, dar se eliberează. Nu pot să fiu de acord cu treaba asta. Îmi pare rău dacă a suferit, îmi pare rău dacă a avut o soartă nedreaptă, dar nu înseamnă că are o justificare și că trebuie înțeles și lăsat mai departe să facă aceste lucruri. Eu sper că acest caz al lui, da, să fie un exemplu atât pentru el, cât și pentru toți ceilalți care ați văzut vlogurile mele și postările lui, astfel încât să înțelegem că există anumite limite. Una este să ucizi un animal cu o travă sau cu o capcană cu scopul de a îndepărta acest dăunător de lângă gospodăria ta, și alta este să promovezi un comportament sadic, pentru că legiuitorul interzice în spațiul public și alte fapte care în spațiul privat sunt normale. Adică tu poți la tine acasă să înjuri, dar dacă înjuri în spațiul public, riști sancțiune contravențională. Da? Ăsta este un alt exemplu. Și mai spun și alte exemple. Da? Deci trebuie să facem diferența între lucrurile care sunt normale la tine acasă și postarea acestora în spațiul public. Cu atât mai mult dacă ești un influencer. Da? La el n-a fost o scăpare, că au fost niște copii care s-au jucat și din greșeală a apărut filmarea pe TikTok. Nu, aici a fost un lucru premeditat. El a urmărit să facă treaba asta și s-a părut foarte amuzant acest lucru. Iar la final vă rog din tot sufletul să nu faceți astfel de gesturi, să nu răniți animalele, da? Să nu le faceți să sufere, indiferent că sunt animale domestice, animale de companie, animale sălbatice, că sunt animale dăunătoare. Încercați să respectați regulile de bun simț ale societății și, bineînțeles, legea. Eu vă mulțumesc pentru că m-ați urmărit, iar până data viitoare, fiți de bună credință!